A, poți să mă las pe spate, nu? Da, da, da. Aha. O să dau ție camera. Da? Te rog să iei. Și cum faci muzică? Păi acum e pus pe filmare. A, nu ai făcut. Pus pe filmare, poți să spui. Nu ești dacă... Aha. Eu am un prieten care face asta, bine, un portughez. Merge pe la campionate mondiale și el m-a convins. Da? Da, da, da. Cheamă? Virgilio Cristi... Nu. Claudio Virgilio. Virgilio, da, bine, are 4 nume de fapt, nu ca așa e în Portugalia. Da. Toți au 4 nume? Da, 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 da. Și se duce prin Columbia, prin tot felul de țări din astea. Da, dacă participă la... Se vede dacă au plecat și ei oare? Da, nu, mai durează, nu? Că nu. Nu, că trebuie să urce din nou sus și Da, s-a înșezi iar. Da, da, da. S-a speriat, sunt sigur. Ea oricum era speriată. Trebuia să alerge, știi, asta se întâmplă dacă nu alergi. Putem să facem și niște bălângăneri din astea, să vezi cum e senzația. Wow! Ca și cum te dați pe steagă. Hai să nu mai facem. Nu mai facem? Nu mai... Okay. Bine. Așa. Wow! Super tare! Bine, e prima dată și cred că de asta am așa un leac. Pantele de sus, în special toamna, se întâmplă chestia asta de inversiune. La munte mai ales. Aerul mai rece rămâne jos pe vale și sus, unde încălzește mai bine soarele. Uite, simți deja că e mai Da, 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 da. Deci culmea era că sus era mai cald, mai da. cald, da, și acum deja cum am intrat în inversiune, deja jos e mai Wow! Ok. Nu, pentru că Da, mi-a plăcut. foarte fain, da, chiar da.